căldură și te-am adus aici la căldurică. Nica! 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 Hei! Nica! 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 Hei! Nica! Hei, Nica! Vorbește frumos. Nica! Nica! Ce pricine? Haide. Nu câine, pe Nica. Nica, Nica. 3, 6, 90, 4, 69. Hei, Nica! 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 Nu te miroase sus. Nica! Așa. Bine, Nica. Am bunit, tati. Te văd! Mami, te văd! Lasă, mami, eu voi. La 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 la. Cum cânti tu ea? La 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 li, ha la calitare, si la damli, damli, bambi bambi, bambi bambi, bambi bambi, bambi bambi, hatule, hai. Tati, Da. duci tu bascula în capul satului? De ce? Ce treabă are papucii cu asta? Te duci cu bascula și o descarci. Te duci? De ce? Asta e căldurică și Păi eu știu că e căldurică acolo, dar trebuie să meargă cineva cu mașina. tu e mai mare. Păi eu sunt mai mare, dar uite, ia urcă-te la volan și du-te și du mașina și descarcă. Hai, Hai, te rog. hai du-te tu, hai. Hai, te duci? Du-te tu, Hai, du-te tu, hai. mașina ta. Păi sunt mașinile noastre, nu sunt ale mele. Hai, te duci? Hai, te rog. Hai, du-te, hai, urcă-te la volan, să te vă la volan, hai, pornește și du-te și du mașina și Nu descarcă. mai duc nicio întrebare. Nu pornesc mașina. Ba da, pornește, hai. Hai. Hai, du-te. Hai, te duci, dar așa intră șoferul pe sub volan. Ala? Am zis? Eu ți-am încărcat-o. Hai, te duci? Hai că eu vin cu cealaltă mașină, hai. Hai, pornești sau nu pornești? Nu, tati. De ce? Lasă-mă că mi-e frig. Păi dă drumul la căldură. Nu-i căldura. Păi uite, ai butonul acolo, apasă pe buton și dă drumul la căldură. Ce buton? Uite aici, butonul roșu. Hai. Uite acolo și în bord, ai buton roșu, ai mai multe. Nu, mai jos, mai jos, mai jos. Nu, acolo, uite la roșu. Asta? Nu ăla, mai sus. Mai sus, tata, mai sus. Pe linia aia, dar primul buton. Primul e roșu. Nu, nu, ăla, tata.
Ălaltul, lângă, uite ăla e roșu. Tata, unii mânuța ta lângă el e un buton roșu, pe ăla apeși. Așa, tata, uite, e dat drumul la căldură acum. Hai, du-te și du mașina și descarcă. Hai, du-te și descarcă. Nu pornesc. Păi pui-te ai cheia acolo, de ce nu? Dă cheie și pornește-o. Nu pornesc. Păi hai mă, tate, mă, când târzie, mă. Nu. Uite. Vreau să volanul ăsta. Vrei să facem bani? Du-te și du mașina cu zăpadă. Eu te plătesc. Hai, te duci? Hai, pornește și du-te. Hai, mă, tate, mă. Hai. A, băi, tate, băi, lasă-o încolo, așa șofer ești tu. Dar ce ești tu? Ai închis căldura, ai deschis-o. Așa, am deschis-o. Bine, dacă nu vrei să te duci, ai pierdut banii de azi. Îi iau numai eu, să știi. Da. Și nu-ți dau ție nimic. Hai, închide-o. Da, te duci? Și după aia mergem la Carrefour la Focșani și îți cumpără toate ce vrei de acolo, da? Hai, mă duc. Hai, du-te. Hai, pornește mașina. Cheia. Uite cheia în partea asta, uite acolo, e contactul, dai cheie și... Nu vreau asta. Nu-mi place. Hai, du-te, dacă... Nu mi pot. Hai, du-te. Dar cine-i șeful? Eu. Cum să fii tu șef? Mami nu mă lasă. Dar ce treabă ai tu cu mami? Te trimite măta în cursă sau eu? Se deschide ușa, măi. Măi. Așa e uitat. Cam. Unde dau drumul la căldură, mami? Bine ți-a zis, toate. Nu mai vrei pe aici. Uite că îmi bănește căldura, uite aici. Păi căldura merge mai când e mașina pornită. Nu știu cât e. Unde aici? Să dau așa.